Bună, dragilor! Mă bucur că vă reîntâlnesc aici pe canalul meu YouTube, sunt Dita Depner, și astăzi vreau să ne distrăm un pic pentru că am văzut un video foarte fain pe Facebook, cred că, cu o tanti, tot așa, educator prenatal ca și mine, care a făcut o demonstrație foarte drăguță cu un uter, da? Și cum se naște un bebeluș. Ei, astăzi vreau să vă vorbesc despre cum se poziționează placenta în uterul nostru. Placenta, v-am mai arătat și în celelalte videouri și vă rog să vă uitați la ele, este acel organ endocrin care se află în uterul nostru lipit de un perete uterin și prin care copilul nostru primește oxigen și nutrienți în fiecare zi din cele 9 luni petrecute în burtică. Deci aceasta este placenta, aici aveți cordonul umbilical care unește hrana și oxigenul cu bebelușul care intră în buricul bebelușului. Apropo, cordonul umbilical are vreo 50-60 de centimetri lungime, astfel încât bebelușul o să facă tot felul de tumbe în timpul vreau să zic căsniciei. În timpul căsniciei voastre cu bebelușul vostru în burtică, deci în timpul sarcinii, astfel încât copilul o să facă noduri de simple, complicate și eu chiar o să vă arăt acum o imagine ce fel de noduri poate să facă bebelușul vostru în burtică, dar nu trebuie să vă fie teamă pentru că asta fac ei toată ziua și toată noaptea, așa că nu împiedică nici nodurile și nici circularele de cordon să nașteți natural. Bun, hai să o luăm cu începutul. Unde se poziționează placenta în burtica bebelușului? Și o să vă aduc acum repede o imagine cu un bebeluș poziționat în uter. Uterul este învelișul acesta. Iar aici, în partea asta, aveți placenta. Vedeți, placenta la acest bebeluș este inserată în lateral. Ce avem aici? Cordonul umbilical care intră în buric și pleacă din placentă, exact cum v-am văzut, cum v-am arătat. Aici avem colul, da, care acum este lung și închis, pentru că aici în col avem un dop gelatinos care ține infecțiile departe de copil. Aici avem efectiv vaginul, prin care bebelușul o să pătrundă în expulzie și o să iasă. Aici avem vezica urinară și aici avem colonul și anusul. Deci, în momentul în care copilul pătrunde aici, se va umple tot bazinul și mama va simți o presiune foarte mare și de acolo senzația de a împinge în momentul în care colul este complet dilatat și copilul pătrunde și alunecă în vagin. Bun, întorcându-ne la placentă, care placenta în acest caz este lipită de uter în lateral, ea poate să fie lipită și sus sau în lateral sau mai în părțile mai de jos. Aceasta este o chestie absolut normală care se întâmplă la 90 și ceva la sută din cazuri. Bun. Și acum, hai să zicem că v-am spus în celelalte videouri că uterul vostru la începutul sarcinii este cât pumnul. Să zicem că este fix cât acest balonaș. Este balon, da? Nu prezervativ. Vă rog frumos să nu vă mai gândiți la prostioare. Deci, acest balonaș este uterul vostru și chiar o să fac un semn cu un marker, pentru că la începutul sarcinii, uterul vostru este micuț, da? Iar placenta se va insera undeva, să zicem, în partea de jos, unde am fixat eu un punct. Placenta nu e atât de mică, dar vreau doar să vă arăt cam cum ajunge placenta, care la începutul sarcinii este inserată jos, da? Destul de aproape, să zicem că ăsta e colul, da? Destul de aproape de ieșirea din uter. Cum se cațără ea sau cum au impresia unele mămici că placenta începe și umblă și se așează în poziția corectă în timpul celor 9 luni de sarcini. Să știți că placenta nu are piciorușe. Ia uitați-vă, vedeți piciorușe pe aici? Nu. Asta e partea care se lipește efectiv de interiorul uterului. Ei, placenta se deplasează pentru că uterul crește.
El se merește de 64 de ore, exact cum am explicat și în celelalte videouri ale mele, pe care chiar vă rog să le urmăriți, pentru că astfel o să înțelegeți mult mai ușor. Bun, și acum, hai să imităm creșterea bebelușului care este înăuntru în uter și ce înseamnă, unde se va deplasa acest punct pe care acum îl vedeți în partea de jos, da? Și unde se va deplasa acest punct fără să plece de acolo că pleacă într-o excursie. De-aia mămicile alea care se roagă la Dumnezeu ca placenta să urce în timpul sarcinii, pot să-i mulțumească la Dumnezeu că placenta urcă singură și nu pleacă și nu trebuie rugată și nu trebuie implorată să-și schimbe locul, pentru că ea oricum crește odată cu dilatația uterului, da? De 64 de ori. Bun. Hai să vedem cum pot să suflu eu acum, ca să vedeți cam unde se duce punctul ăsta negru. Deci, unde-i punctul nostru? Unde-i punctul nostru? Îl vedeți? S-a cam estompat. E aici. Deci, punctul nostru, care la început era aici pe balon, iată că a ajuns să fie destul de sus. Adică corespunde cu imaginea cealaltă pe care v-am arătat-o. Opa, stai să... Ăsta este un uter care nu este efectiv cu un bebeluș mare. Da, să zicem că uterul ăsta are cam jumătate din cele 9 luni de zile. Deci, la jumătatea sarcinii, placenta voastră, acest punct negru desenat la început pe balon, s-a mutat mult mai sus. Ea era undeva pe lângă col. Ia vedeți colul. Vedeți colul? Ci că la înăuntru biluța aia este bebelușul, da? Nu vă speriați. Ei, punctul care era la început, chiar la marginea colului, deci chiar la marginea deschizăturii, ia uitați unde s-a dus. Și dacă mai umflu balonul, se duce și mai sus. Ia să vedem. Sper să nu-l sparg. Ia uitați. E și mai sus. Da? Deci asta înseamnă, efectiv, cum urcă placenta în timpul celor 9 luni de sarcină. Deci, dragele mămici, vă rog frumos să le tăiați acelor medici care vă spun la 20 și ceva de săptămâni: vai, copilul tău, nu copilul, placenta ta este destul de jos inserată. Să-i spuneți: domnul doctor, da, băgați-mi diagnosticul ăsta, știți când? Mai încolo, după 32 de săptămâni, când clar se știe că placenta este mai sus. N-are cum placenta să rămână atât de jos. Aceste anomalii, care sunt foarte rare de placenta previa, se întâmplă de obicei la uterul care a mai fost tăiat încă o dată la o cezariană anterioară, deci un uter cicatricial, da, unde există anomalii și niște aderențe, iar placenta se așează acolo în mod fals, pentru că dacă ea se află în fața colului, copilul trebuie să distrugă întâi placenta ca să se poată naște. Și dacă se distruge placenta, ce se întâmplă? Păi se întâmplă că nu o să mai primească oxigen și copilul nu supraviețuiește nașterea, pentru că, nefiind alimentat cu oxigen cât timp stă în expulzie și până se naște, el n-are cum să reziste câteva minute fără oxigen. Deci, v-ați liniștit? Mă bucur că v-ați liniștit. Placenta se află acolo unde trebuie, iar medicii aceia care dau diagnostice pe la 16, 17, 20 de săptămâni sau chiar și mai repede, apropo de placenta previa, ăia trebuie schimbați, pentru că ăia de fapt doar vor să vă facă să vă obișnuiți cu ideea de cezariană, da? Bun, mai uitați-vă și la următorul video, pentru că vreau să vă arăt acolo cam cum funcționează uterul și cum funcționează contracțiile, ca să înțelegeți de fapt ce se întâmplă în timpul unor contracții. Vă mulțumesc că mă urmăriți și ne vedem la următorul video sau la cursuri sau unde vreți voi. Vă iubesc!